Prietenii mă provoacă să dau un răspuns afirmației recente a senatorului Șerban Nicolae, care spunea că nu crede în Big Bang. După el, marea explozie care a avut loc la Big Bang nu poate să creeze ceva, pentru că dintr-o explozie se creează doar haos. Argument care e relativ bun și foarte valabil, semn că a citit niște cărți bune. Adevărul este că dânsul face o confuzie pe care o facem poate mulți dintre noi, și anume că ne imaginăm Big Bang-ul ca o explozie obișnuită într-un spațiu care există deja. Să spunem un fel de dinamită care a fost pusă la începutul Universului într-un loc și care apoi a explodat. Ori adevărul este că Big Bang-ul are de-a face mai mult cu expansiunea spațiului decât cu a materiei. Cu alte cuvinte, la începutul Universului, atunci când de fapt s-a creat atât spațiul cât și timpul, cât și materia, spațiul era mic și în acel spațiu exista materia. Iar apoi spațiul este cel care a explodat, purtând cu el materia care se afla acolo. De aceea, un fapt interesant, odată cu expansiunea Universului, deci odată cu expansiunea spațiului care purta materia cu el, are loc și răcirea materiei care se află acolo. La începutul Universului materia era foarte, foarte fierbinte, cu timpul însă s-a răcit, formând tot felul de structuri pe care le cunoaștem astăzi, particule elementare, apoi, să spunem, planete, oameni, viață, etc. Deci este această răcire a Universului cea care este responsabilă de ordinea pe care o regăsim în Univers. Putem să ne dăm seama de această relație dintre răcire și expansiune dacă facem următorul experiment. Să suflăm mai întâi cu gura larg deschisă în podul palmei. O remarca că aerul pe care îl primim este cald. Să suflăm acum însă cu buzele țuguiate. Aerul pe care îl simțim acum este rece. Știm asta pentru că facem experimentul acesta de fiecare dată când copiii noștri cad și se lovesc, chiar noi apoi suflăm în așa fel că să răcim zona respectivă. La fel se întâmplă și cu Universul. În expansiunea sa, materia se răcește și se ordonează. Iar asociarea asta dintre răcire și ordonare, iarăși o vedem, de exemplu, afară când ne uităm și când este frig, iarna, de exemplu, și vaporii de apă încep să condenseze pe suprafața geamului și atunci formează niște cristale foarte frumoase de gheață, care sunt de fapt un efect al răcirii atmosferei.